Salutare, dragi abonați! Astăzi o fac o scurtă filmare de pe tramvai. Și ca să nu zic mai multe, ca să vedeți pe unde mă duc, vă doresc audiție plăcută. Acum să schimbă aici șoferul și astea la ce trebuie. Și imediat să schimbă șoferul și controlorii. Hey mate, you alright? Oh yeah. Where are you getting off today? What stop you getting off today, sir? It's Yeah, but do you know where you're getting off? What stop? Gun Center. Goal Centre. Do you need help? Yes. No. Okay. No, it's not Just good. push that button Yes. and it gives you a bit more time. Yes, okay? yes. Thank you. You're welcome. Măcar mă discut și cu puțin de engleză, cât de cât. Așa, loșul, da. Acum trecem de un pod, de un tunel destul de lung. Ia, uitați aici. Un mic tunel a fost. Dar e... Opa! Gun Center. No, cam atât filmarea, că trebuie să ne dăm jos, apoi continui. Vă las.